încerc să adorm. N-am pus geană pe geană și mi-era așa de somn când m-am culcat și nu pot să adorm. Ce să fac? Să iau o pastilă, ceva? Ce să fac? Nu mai știu ce să fac. Da, ai putea să iei și o pastilă, dar dimineața s-ar putea să te trezești mai groghi decât te-ai culcat. Cum ar fi totuși să încerci metoda celor 3 întrebări? Bună, dragilor! Sunt Diana Todoruț, coach și terapeut prin hipnoză și în acest video îți voi arăta cum 3 întrebări simple îți pot fi de mai mare ajutor decât un plister de pastile. Ei, chiar așa, 3 întrebări, cum ar putea ceva atât de simplu să rezolve o problemă atât de mare? Problema insomniei apare atunci când, deși ești în patul tău, în siguranță, mintea ta rămâne blocată în modul anxios, luptă sau fugi. Gânduri neîncetate sunt ca un disc stricat care repetă fără a ajunge la o soluție și acest proces ține corpul în alertă permanentă, făcând adormirea aproape imposibilă. Așadar, cele 3 întrebări pe care ți le voi pune astăzi te vor ajuta să ieși din acest mod de funcționare și să activezi conștient, stimulând răspunsul de relaxare al corpului tău. Iar prima întrebare sună așa: ce mă preocupă în acest moment și pot lăsa în siguranță deoparte până mâine? Această întrebare nu neagă grijile. Abordarea, de exemplu, nu te mai gândi la asta, este contraproductivă. Uite, dacă eu îți spun acum, nu te gândi la elefantul roz. Acum spunem, te-ai gândit sau nu te-ai gândit? Ideea e că atunci când pui această întrebare, ce pot lăsa deoparte pe mâine, validează ceea ce simți, transmite creierului: te aud, înțeleg că acest lucru este important pentru tine și prin actul de a lăsa deoparte până mâine, scoți această grijă din spațiul mental activ al prezentului și o programezi pentru viitor. Și cum să faci asta? În primul rând, nu te lupta cu gândurile care apar în mintea ta. Doar observă-le cu curiozitate. Gândul despre proiectul de la serviciu și facturile, telefonul. Apoi vizualizează transferul. Imaginează-ți o cutie pe care scrie pentru mâine. Pune în ea gândul despre ședință, despre telefonul pe care trebuie să-l dai, despre proiectul de mâine și apoi închide capacul și spune-ți clar: am luat notă de aceste lucruri, mă voi ocupa de ele mâine. Acum, singura mea sarcină este să mă odihnesc. Bineînțeles, dacă ai lăsat sarcini stringente care trebuie îndeplinite până mâine și nu le-ai îndeplinit, sfatul meu ar fi să o faci înainte de a merge la culcare. Unii oameni nu au o capacitate de vizualizare atât de mare și pentru asta există o soluție relativ simplă și anume iei un creion și o hârtie, un carnețel sau un jurnal și scrii în el toate grijile care te frământă, dar nu mult, așa foarte, foarte sumar, că nu trebuie să ia foarte mult timp, câteva minute și atât, cu destinația de rezolvat mâine. Și apoi închizi ritualic carnețelul și îl pui pe noptieră, semn că ai încheiat ziua. Și vei observa că instantaneu mintea se eliberează. Ei, acum am eliberat mintea de grijile de peste zi. Dacă nu-l umplem cu ceva pozitiv, cu siguranță se va găsi ceva negativ să umple acest gol. Și acum ajungem la a doua întrebare și anume: pentru ce sunt recunoscător din ziua care tocmai s-a încheiat? Ei, această întrebare este un antidot direct pentru anxietate și negativitate. Când îți faci griji, creierul tău este inundat de cortizol, hormonul stresului. Când practici însă recunoștința, eliberezi dopamină și serotonină, care sunt hormonii stării de bine. Aceștia reduc tensiunea și calmează agitația de peste zi.
și chiar mai mult de atât, să știi că nu poți simți recunoștință și anxietate în același timp, pentru că sunt generate de rețele neuronale antagoniste. Astfel că, practicând recunoștința, întrerupi șirul gândurilor negative. Cum faci asta? Treci peste reacția inițială a minții care îți spune: bai, dar pentru ce să fiu recunoscător astăzi că am avut așa o zi nasoală, ședințe, m-a criticat șeful, am stat în ambuteiaj, da? Dar cu siguranță, chiar dacă ziua ți-a fost agitată, ai avut câteva momente de care poți să-ți aduci aminte în care, de exemplu, ți-ai savurat cafeaua de dimineață. Însă, e necesar să intri un pic mai în detaliu și să fii specific. Sunt recunoscător pentru că am avut acele minute în care să stau cu ceșcuța de cafea în mână, să savurez aroma și mirosul și aburul de cafea și m-am simțit atât de relaxată că am putut să-mi îndeplinesc acest ritual care îmi inițiază de fapt ziua. Esențial este să retrăiești emoția, senzațiile pe care le-ai simțit în momentul acela în care ți-ai băut cafeaua. Pentru că emoția este cea care activează beneficiile reale ale exercițiului. Iar acum urmează pasul final, ancora, care vine cu a treia întrebare. Ce pot face chiar acum, în acest loc, pentru a-mi oferi un plus de confort și siguranță? Dacă stai să-ți asculți corpul, îți va spune el singur despre ce are nevoie. Ca de exemplu, poți să începi cu o scanare a corpului, să începi cu degetele de la picioare, mișcă-le încet, încercând să eliberezi orice tensiune și să găsești o poziție confortabilă pentru ele. Apoi urcă încet la glezne, gambe, genunchi, coapse, punând aceeași întrebare de fiecare dată până când ajungi la creștetul capului. Pasul următor este să acorzi importanță respirației. Observ-o. E agitată? E superficială? Inspiră adânc în abdomen, numărând până la 4 și expiră mai lung pentru ca sistemul nervos să se calmeze. O respirație regulată, adâncă și mai rară este semnalul pentru ca sistemul nervos să se poată relaxa. Apoi, după ce ai eliberat tensiunea din corp și ai găsit o poziție confortabilă, încheiem cu o intenție. De exemplu, îmi permit să dorm ca un bebeluș și să mă refac complet. Desigur, intenția asta poate fi adaptată pentru nevoile tale specifice. Deci te gândești ce ai nevoie mai mult în momentul respectiv și o spui sub formă de intenție. Așadar, dragii mei, iată-le, cele 3 întrebări, 3 chei simple care pot deschide ușa către un somn odihnitor. Să recapitulăm. Întrebarea care eliberează. Ce pot lăsa deoparte până mâine? Întrebarea care vindecă. Pentru ce sunt recunoscător astăzi? Întrebarea care eliberează. Ce pot face acum pentru confort și siguranță? Alege ce ai nevoie. Scopul este prezența ta, blândețea față de tine. Și dacă stai să-ți asculți corpul și mintea, ele îți vor spune exact de ceea ce au nevoie. În descriere găsești un link către un audio gratuit, Detox Hipnotic, care este o sesiune ghidată perfectă pentru seară, de exemplu, ca să lași deoparte grijile, gândurile, problemele de peste zi și să intri mai relaxat în pat ca să poți să-ți oferi acel somn de care ai nevoie. Nu uita să te abonezi la canal, astfel vei fi printre primii care află când apare un material nou. Și de seară, puneți măcar una dintre întrebări și dacă simți o schimbare mâine dimineață, lasă-mi un emoji, un zzz în comentarii. Somn ușor și pe curând! Mulțumesc!